Frumoși mei gemeni, bine ați venit, dragilor, la etalarea pentru luna iunie, etalare bonus cu mesaje în plus de la cărțile Oracol și cu explicațiile de la cărțile de tarot, bineînțeles. Hai să vedem. Amestecăm un pic, tăiem cărțile și vom scoate 3 mesaje cu fața în jos, să nu le vedem până când nu le luăm una câte una sau unul câte unul, da? Hai să vedem. Mesajul principal, acest lucru nu e pentru tine. Atenție, e o avertizare. Unii dintre voi probabil că alergați după ceva, după cineva care se îndepărtează de voi, da? Că e un lucru, că e o persoană, voi știți, aici există un avertisment, un mesaj de avertizare. Nu mai alerga după cine fuge de tine sau nu mai alerga să obții un lucru care din ce în ce pare că se îndepărtează, da, de tine. Interesant. Avem cere ajutor, prima carte, primul mesaj, ok. A cere ajutor înseamnă a căuta să te sfătuiești cu cineva, nu știu, a cere un soi de ghidare, da? Avem un 10 de bâte. Ți se spune să cere ajutorul dacă simți că nu poți să avansezi. 10 de bâte arată un bagaj pe care tu îl cari singur. Poate fi un exces de responsabilitate, atenție. De foarte multe ori preluăm asupra noastră toate greutățile lumii, da? Și le târâm după noi și spunem, nu că spunem, această carte, ca și cum ne spune, descotorosește-te de anumite bagaje care nu ți aparțin, anumite responsabilități pe care le cari după tine și care poate sunt ale altora. Da? Tu nu poți să ajungi unde îți dorești dacă cari după tine ce nu e al tău, ce nu e pentru tine. Foarte interesant. Spânzuratul ne indică nevoia, e un sfat aici, care spune: când vezi că nu mai poți, oprește-te. Oprește-te, meditează, dar nu meditează să te pui în poziție de, ce știu eu. Este foarte bună meditația ca să ne calmăm un pic spiritul, mintea și așa mai departe. Dar când vorbim despre a medita, este a gândi. O gândire în exces nu e bună, pentru că de-aia vorbim de meditație per se. Dacă ceea ce tu cari după tine sau ceea ce te apasă, te stresează, sunt prea multe gânduri, încearcă să meditezi ca să te descotorosești de anumite bagaje mentale. Gemenii sunt un arhetip mental și pot să fie excesiv de raționali sau excesiv de gânditori și de foarte multe ori își provoacă singur stres. Da? Din cauza excesului de gândire. Și aici e vorba despre, ok, în momentul în care te simți extrem de încărcat din punct de vedere mental, încearcă să iei o pauză și să îți liniștești mintea meditând. Pentru alții dintre voi, vorbește despre o pauză în a medita, adică în a te gândi la ce este, la care este responsabilitatea sau care sunt responsabilitățile tale în viața ta și pentru tine și care sunt responsabilitățile celorlalți în legătură cu tine sau cu viața ta. Ia-ți o pauză și încearcă să gândești pe toate părțile
tot stresul ăsta pe care tu l-ai acumulat în timp și încearcă să-i găsești o noimă. De ce ai acumulat atât de mult stres? Pentru ce? De ce te-ai lăsat încărcat? De ce te-ai lăsat cocârjat de a... nu știu, de alte persoane? Poate să fie vorba despre un exces a altor persoane. Tu care încărcata anumite persoane care nu au, practic ele nu se responsabilizează pentru ceea ce, da? Nu-și asumă anumite lucruri și ți le asumi tu. E ca și cum îl iau pe fratele meu, pe sora mea, pe mama, pe tata, pe habar n-am, pe toată lumea în cârca mea, las că-i descurc eu, las că-i duc eu, lasă că îi ajut eu, lasă că, nu, stai, zice spânzuratul, stai. Și tu, pentru că ți se spune cere ajutorul, tu când? Tu unde ești în viața ta? Tu când o să te ocupi de tine, de viața ta, da? Și nu de restul lumii. Aici e un moment de reflecție care ți se cere pentru a te putea debarasa de anumite lucruri sau persoane care nu te lasă să avansezi, pentru că aici avansul este unul foarte greu. Nu poți să iei asupra ta, tu tot, sau pe toată lumea asupra ta, să-i cari pe toți în cârcă. Nu, aici e vorba despre, dacă nu știi cum să faci lucrul ăsta, cere ajutorul anumitor persoane, prieteni și așa mai departe, sau terapie, de ce nu, cere ajutor să îți dea o altă perspectivă, o altă viziune, alte persoane, aceste persoane cărora tu le poți cere ajutorul, să-ți dea o altă perspectivă a acestor bagaje sau persoane pe care tu le cari după tine. Un van, că nu te lasă să avansezi. Sau acestui exces de responsabilități sau acestui exces de gândire, de gânduri, da? Următorul mesaj este a oferi. Ok, hai să vedem la ce se referă. Wow, moartea și 3 de spade. Mie vine să spun a oferi o altă perspectivă. Tuturor acelor evenimente dureroase, decepții, răni, suferință, moarte, evenimente prin care tu ai trecut, fie de moarte, decesul cuiva mă refer, fie de suferință din punct de vedere emoțional, trădării, nu știu, dezamăgirii. E ca și cum oferă o noimă acelor suferințe. Aici avem imaginea unei persoane adulte, da? Care ține imaginea unui copil în brațe. Adică e ca și cum copilul interior. Copilul interior se referă la partea noastră vulnerabilă. Da? Noi când... Asta e explicația, cel puțin eu așa văd lucrurile. Copilul interior, din fiecare dintre noi, bineînțeles, suntem noi în momentele noastre cele mai vulnerabile. Acum ești un adult. Cumva mesajul vine așa. Acum ești un adult. Poți să te uiți la tine când ai fost vulnerabil, când ai trecut prin toate aceste tragedii. Aici, această combinație ne poate vorbi de tragedii prin care unii dintre voi ați trecut. Fie că vorbim despre moartea unui partener de viață sau moartea părinților sau moartea cuiva foarte drag pe care, ca și cum nu pot, Domne, să depășesc, nu pot, este prea mult pentru mine, nu știu să ies de aici, da? Stresul este unul foarte mare. Cere ajutorul, ți se spune, nu mai sta degeaba.
da? Nu mai sta să pierzi timpul. Nu e pentru tine căratul acestor bagaje, ajunge, e ca și cum oprește-te și încearcă să te îndrepți către a căuta un ajutor real, pentru că aici tragediile într-adevăr au existat. Pentru foarte mulți dintre noi putem să simțim ca tragedie o despărțire, o trădare, putem să simțim ca tragedie o mare dezamăgire primită din partea cuiva drag, da? Pentru noi este o tragedie, bineînțeles, când o trăim, când suntem vulnerabili. Dar acum, fiind adulți, putem să ne observăm toate acele evenimente tragice prin care am trecut și să-i dăm loc acelei vulnerabilități, da? Acelui suflet care a suferit, să-i dăm voie în continuare să trăiască, pentru că aici e moarte, moartea sufletului, moartea a murit odată cu acea dezamăgire, a murit odată cu persoana care a murit, a murit odată, a murit în momentul în care am fost trădat sau, da? Deci aici e vorba, nu, moartea nu înseamnă literal moarte. Aici înseamnă după moarte, e un soi de metamorfoză, după moarte vine viață. E clar că am suferit, e clar că ceva în noi a murit, însă există viață după moarte. Poate că ceea ce trebuie să, pentru cei care ați avut parte de un deces a unei persoane dragi, aici e ca și cum oferăți o altă explicație, nu că o altă explicație, că nu trebuie să ne mințim, atenție, nu asta vreau să spun. Încearcă să integrezi, da? Spânzuratul aduce iluminare, aduce un alt sens a ceea ce s-a întâmplat în viața noastră. Ca noi să înțelegem altfel lucrurile, trebuie să punem în cuvinte altfel evenimentele. Dacă, bineînțeles că este o tragedie, da? Faptul că ne moare cineva drag, pe care l-am iubit. Însă, dacă înțelegem că acea persoană, după ce a murit, s-a dus într-un loc mai bun sau s-a reîncarnat, nu știm, că nu a venit nimeni să ne spună ce se întâmplă pe lumea cealaltă. Dar să nu mai privim această pierdere ca fiind, da, cea mai mare problemă este cu cel care rămâne în viață, dar cel care se duce, trebuie să ne schimbăm perspectiva și să înțelegem că se duce într-un loc unde nu suferă, da? Dincolo nu există suferință. Suferința e doar aici pentru cel care rămâne. De-aia spun aici, e vorba de a-ți oferi o altă perspectivă acelui deces. A înțelege că persoana care a plecat într-un loc mai bun. Știu că poate sună, dar gemenii oricum înțeleg lucrurile astea. Ideea este că și când ai murit tu, pentru că practic s-a întâmplat o moarte metaforică, emoțională, și când tu ai simțit același gen de moarte în interiorul tău, poți, de-aia zic metamorfoză, poți să renaști. Moarte și renaștere. Cu toții putem să reînviem. Avem nevoie de timp, avem nevoie de ajutor, da. E ușor? Nu, dar e necesar, îmi vine să spun. E necesar pentru că e prea destructiv, îmi vine să zic, să rămânem în continuare cu acele dureri, acele amintiri. Trebuie să depășim. Moartea vine cu schimbare. Întotdeauna când apare cartea Moartea cere schimbare de perspectivă în legătură cu suferința. Da.
Și sponsoratul la fel. Schimbare de perspectivă, trebuie să vedem situația din mai multe puncte de vedere. Da, dacă vorbim despre un deces, aici este foarte complicat. Eu încerc să pun în cuvinte în așa fel încât ca cel care a trecut prin această experiență să înțeleagă exact ceea ce vor să spună aceste cărți, dar nu voi putea pune în cuvinte pentru că n-am trecut prin așa ceva, nu pot să pun în cuvinte durerea care cu adevărat ați simțit-o. Îmi pare rău dacă s-a întâmplat așa ceva, dar într-un fel sau altul e vorba de a conștientiza că aveți nevoie de ajutor real ca să puteți să depășiți acest eveniment, această tragedie. Flexibilitate, următorul mesaj. Hai să vedem la ce se referă. Rege de cupe. Și temperanța. Dragii mei, pentru unii dintre voi dacă nu vorbim despre un deces, că doar nu în viața tuturor gemenilor s-au întâmplat tragedii de genul ăsta. Pentru că aici avem împăcare și avem un rege de cupe care ne arată un suflet împăcat sau o dorință de împăcare. Da? Mesajul este flexibilitate. Flexibilitate ce înseamnă? Poate e doar o perioadă de adaptabilitate pentru unii dintre voi. Acum, ceva s-a întâmplat la nivel global, așa, cumva, cu unii dintre gemeni, da? Sau cu o mare majoritate a gemenilor. O mare suferință, o pierdere, o distrugere emoțională, da? Un bagaj mental și emoțional foarte mare în care unii dintre voi încercați să stați un stres prin care treceți acum, în acest moment, în legătură cu această suferință. Încercați să fiți generoși și încercați să oferiți, însă nu puteți. Aici e ceva ce nu, ca și cum, băi, nu pot, nu am de unde să ofer. Da. Atât de mult am suferit în ultima perioadă, încât nu am de unde să mai ofer. E ceva ce îmi doresc, dar nu pot să obțin. Cere ajutorul se referă la, nu știu, sfătuiește-te cu cineva, caută să dezlușești ce se întâmplă cu tine, de ce reziști aici, de ce continui să cari după tine o situație, o persoană, un lucru. De ce te forțezi, atenție, de ce te forțezi, unii dintre voi vă forțați să oferiți? Faceți eforturi mari să oferiți. Și aici e ca și cum se spune, nu vezi că e totul mort, ce vrei să mai oferi? Da? Foarte interesantă etalarea voastră. Aici e vorba despre, ok, flexibilitate ce înseamnă? Încerc să mă adaptez situației, dar nu e vorba despre a trăi în păcat cu situația, pentru că fi împăcat din punct de vedere emoțional înseamnă cu adevărat, da? În acest context, înseamnă nu pot să repar ceea ce s-a distrus. Mă împac cu ideea, păi aia e, situația e care e foarte mult stres, e foarte multă durere,
Nu pot să schimb nimic, dar în același timp încerc să-mi trăiesc viața cât mai împăcat posibil. Dacă nu există această împăcare sufletească, echilibru emoțional și așa mai departe, ajungem să ne resemnăm. Când ajungem să ne resemnăm, este când ne moare sufletul. Mă resemnez pentru că nu pot să schimb nimic. Și aici această flexibilitate, această readaptabilitate, da, flexibilitate, vorbim despre sufletul meu ce vrea, ca el să se simtă împăcat, împlinit. Trebuie să te întrebi tu, pe tine, tu ce vrei. Dar fii flexibil când îți răspunzi la această întrebare. Nu îl lua doar pe nu în brațe să zici, nu, eu asta vreau, asta vreau, asta vreau, cu toate că n-ai, da? Și ca și cum se spune, nu, situația asta nu e pentru tine, doamne, tu trebuie să faci ceva să ieși din situația asta. Nu știu dacă e vorba despre a te împăca cu o persoană iubită care te-a distrus aici pe dinăuntru, care habar n-am, poate să fie pentru unii dintre voi. Eu nu am de unde să dau mai multe amănunte, că nu e o uitalare personală. Dar aici are legătură cu asta. Poate să fie că îți dorești să te împaci cu cineva, chiar dacă te-a distrus. Nu știu ce să zic. Na. Ideea este că primul mesaj este cere ajutorul și spânzuratul spune oprește-te. Oprește-te din a te mai încărcat de tare. E ca și cum nu e doar despre tine, nu e doar responsabilitatea ta. Oprește-te și gândește-te că și celălalt trebuie să-și asume ceva ce a făcut. Nu știu, insist, nu e o uitalare personală, nu am alte amănunte și nici n-am cum să transform această uitalare ca într-una personală. Da. Trebuie să ajungi la un soi de echilibru interior ca să poți să vezi care este ieșirea din această situație. Pentru că situația asta e ca și cum nu se mai poate susține. Spânzuratul vrea să arate. Nu se mai poate susține această situație. Trebuie să lași să moară ceva. Trebuie să dispară ceva. Nu pot să zic altceva. Da, e foarte, foarte interesantă etalarea voastră. Nu mai am altceva, dragii mei. Vă pupăcesc. Ne vedem data viitoare. Ciao.